mai puțin pe canalul meu. Nu e neapărat, dar așa pe un canal cum ai tu, 235.000 de subscriberi și așa. Băi, nu se poate, că îți dedici, practic, e ca o zi de muncă, numai că ești ca un antreprenor, adică muncești și în weekend. Și când vezi că tragi atâta și în orice zi, nu știu, poate îți blochează YouTube-ul într-o zi canalul sau ceva de gen, se întâmplă ceva de genul ăsta, tu rămâi și te gândești, păi bravo, frățioare, și munca mea. Da. Adică sunt și riscuri în sensul ăsta. Dar da, de-aia e nevoie să dați like, share, subscribe. Da. Pentru că îi influențează foarte, foarte mult tot canalul. Eu, până să-l cunosc pe Micu Gigant, da, mă gândeam că e ok, știi, adică gen că mai mult pe satisfacție personală că dai like cuiva. Dar acum, cunoscându-l pe el și explicându-mi exact cum funcționează în spate, îmi dau seama că voi, dând click pe acel buton de like, de subscribe și pe clopoțel, YouTube-ul pe el îl pune în față, practic. Și atunci când postează ceva, nu mai e pierdut. Poate să ajungă și în trending la un moment dat. Dar e vorba, chestia asta ajută foarte, foarte mult. Da, like-ul te bagă în recomandate. Deci dacă un clip nu are like-uri sau dislike-uri, nu ajunge în recomandate. Exact. Este esențial. Tu ca om, dacă nu-ți posti un videoclip, Măcar te de dislike. dislike. Exact. Pentru că dislike-ul ăla ajută. Exact. Că nu-ți mai apare ție, că nu ți-a plăcut, nu-ți mai apare genul ăla de content. Și plus să ridică și recomandate, chiar dacă e dislike, chiar dacă Exact. e like. Dar trebuie să fie ceva acolo. Și comentariile. Cu cât sunt mai multe comentarii, cu atât ajungi mai repede în recomandate. Pentru că, hai, spuneți-mi mie, sincer acum, cine dintre voi ați văzut un videoclip cu 10 milioane de vizualizări pe recomandate și fără niciun comentariu? Niciunul, pentru că nu există. Dacă videoclipul tău nu are comentarii, te-a ajuns de multe, nu te bagă, nu ai recomandate, chiar dacă ai 5 milioane de vizualizări. Da, corect. Dar ai văzut că tu la fiecare live ai omul ăla care vine și dă dislike. Da. Băi, e ăla, cred că e ăla care e de un an de zile. Păi da, deci omul urmărește pe Micu, dar dă dislike. Bă, Îți mulțumim, frățiorul nostru, că vii acolo de fiecare dată. Dai dislike-ul ăla mare. Cum ar zice Colo, așa ești tu cu dislike-ul. Așa ești cu dislike-ul ăsta mare. Așa? Dar nu contează, vino acolo, dă dislike, uită-te. Da. Dă share la alți prieteni care dau și dislike. Da, n-are mă nicio treabă. N-are mă nicio treabă. Ne bucurăm. Dislike-ul ajută și like-ul ajută și comentariul și share-ul și tot. Micule, dar acum când mă întreb tu, te întreb și eu ceva. Da. Uite că toată lumea, am văzut pe live acolo, te întreabă, adică nu toată lumea, din ce în ce mai multă lume te întreabă: Micule, de ce ai dat-o pe engleză? De ce e contentul în engleză? Păi, chestia este în felul următor. Vreau să fac un videoclip separat, dar dacă ai deschis subiectul ăsta, hai să-l dezbatem aici. Bă, băieți, eu fac YouTube de 6 ani și câteva luni. Însă, în ăștia 6 ani de zile, m-am ridicat foarte, foarte greu. M-am ridicat datorită lui Boala și Mogean, Colo, Andy Popescu și așa mai departe. De ce? Pentru că nu vreau să judec, nu vreau să fac nimic, nu vreau să fiți ofensați. Dar oamenii și copiii din România au, nu știu, mentalitatea mai închisă puțină. Adică eu nu mă uit la ăla pentru că are mișcările alea. Nu mă uit la ăla pentru că vorbește cum vorbește. Am întâlnit foarte mulți oameni care mi-au zis: Micule, te apreciez foarte mult, dar nu pot să mă uit la tine pentru că mă miră de tine. De ce? Exact. Trebuie să depășească pragul ăsta de mie milă. Și acum că a venit străinii și datorită videoclipului cu Andy Popescu, care a ajuns internațional în toată Cel de pe lumea. Reddit. Da, și pe Reddit, și pe TikTok, și pe Instagram, și pe toate platformele. Tu ce faci? Dacă ai fi tu în locul meu, să stai 6 ani de zile, să te chinui zi de zi, să muncești zi de zi, pentru că nu e atât de ușor să faci ceea ce faci pe YouTube. Poate să vi se pare că sunt de ușor.
întoarce și atât. Dar nu e așa. Dar mă rog, că deviez foarte mult de la subiect. Oamenii au văzut că nu se mai abonează, nu mai vin, nu mai... Știi, nu zic, dacă am văzut valvul ăsta de oameni, bă, știi care e problema? Bine, nu e nicio problemă, dar factorul ăsta, băi, niciun om străin care a venit pe canalul meu pe live sau pe videoclipurile mele, sute de mii de oameni, băi, niciunul nu m-a jurat. Da. Băi, niciunul. Bă, unul din Măcar unul să sute zic de mii. acolo. Bă, măcar unul să zică, luame, dar, bă, niciunul nu m-a jurat. Te-ți dai seama dintr-un milion de oameni, să zicem, 1 milion de oameni, bă, niciunul nu m-a înjurat pe canalul meu de YouTube. De ce? Pentru că ei au o altfel de gândire decât noi. Exact. Nu știu, și vreau să vă zic că nu vă mai uitați la treaba fizică omului. Uitați-vă la ce are omul ăla de spus. Da, corect. Ați zici pe Stephen Hawking? Eu doar atât v-am zis. Ați zici? Dacă da, scrieți în comentarii. Și cum vi se pare cum vi s-a părut că din păcate a murit? Era un handicapat sau un retardat? Nu, era un geniu, dar avea problemele pe care le avea. Și asta m-am decis să fac YouTube-ul ăsta în engleză. Și plus că e bine pentru tine că mai înveți o limbă. da, e foarte bine pentru mine. Dar ce mă doare pe mine cel mai tare, mă scuzi, bă, deci mi-au plecat comunitatea din România, frate. Deci tu nu mai vezi mai mult de 5 oameni români pe live. Da. Bă, deci nu înțeleg, nu vreau să mă plâng, nu vreau nimic. Păi nu, dar fii atent, dacă nu erau străini și pleca comunitatea din România, tu acum rămâneai cu 3 oameni pe live. Deci, dacă în clipa de față, Doamne ferește, îmi pleacă toată comunitatea de oameni străini, eu nu mai am nici 3 oameni pe live. Ba da, ar fi 3. Bă, da. E Equinox, Equinox, Potato și Gohan. și Gohan. Fii atent, l-ai menționat pe Gohan de 2 ori în vlog. Trebuie să-ți fie recunoscător pe viață. Bă, Gohan, Gohane, te pupăm, tată! tată, că eu sunt asta, da. Da. Dar tu crezi în vegetropții? Da? Da, este ceva foarte palpabil, zic eu. La fel de palpabil cu cea dacă faci bine, găsești bine. Dacă faci rău tot timpul și așa, poți să vrei tu să atragi cât vrei, dar nu o să atragi niciodată. Da. Uite, eu pot să zic că eu cred foarte mult în asta și mi s-a îndeplinit foarte multe dorințe. Deci eu sunt un tip sociabil, îmi place foarte mult să mă întâlnesc cu oameni și dacă eman o energie pozitivă, automat atrag oameni buni și oameni cu creierul copt spre mine. Uite cum am dat de Andy Popescu, cum am dat de tine, cum am dat de ăla, cum am dat de X, cum am dat de Y, pentru că eman pozitivitate. Și nu numai de oameni cunoscuți și oameni departe, și de oameni total ca tine, cu suflet bun. Dar dacă emani negativitate și când aulă, nu pot să fac aia, Da. nu pot, e frică, dacă nu iese, dacă nu, Exact. nu o să faci nimic toată viața. Trebuie să te gândești, băi, eu pot. Și Da, tu ești un exemplu la chestia asta, da? chiar poți. Uite, eu mi-am îndeplinit
ți-ai îndeplinit tu golul, dar păcat că economia Da. e și ce-ți propusese Da, tu da, anul da. trecut, anul ăsta mai tai o cameră și n-ai făcut nimic. Da, adică păi mei, dar uite, poți, dacă gândești pozitiv și te ții de treaba ta, poți, dar niciodată să nu te dai bătut într-o chestie banală, cum ar fi, bă, nu mi-ai ieșit astăzi, nu mai ieși el, nu mi ieși luna viitoare, nu mi ieși anul viitor, bă, cacă nea, tot bă, dracu, Da. bă, mi-am nu, tati, fă aia. Păi bă, băieți, cam s-a fost și vlogul cu Elcănaș, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un pumn butonului de like. Dați aici like, tot timpul am vrut să fac chestia asta, dați aici like, auzi să pui și tu asta să fie. Nu aici, aici. E aici? Aici. De ce like? Păi seama, bara de like nu-i jos? Bă, da, dar nu pune de vretu, pune unde doi. Nu mă arătam spre butoane. Da, mă, știu, da. Dați aici așa cum vreți voi. Așa. Dați share. Așa. Apăsați pe clopoțel. Și am obosit. Și la fel. Am de capul meu. Da, cam a fost aici. Ceau.